Dacă vrei să arăți ca sportivii, trebuie să mănânci ca sportivii. Chiar dacă nu arăți ca sportivii. Odată 25 de grame de proteină, 9 grame, 9,1% proteină, 26 de grame de proteină, pastă de susan, salată, cașcaval, semințe frăite de floarea soarelui, 24% proteină, suc, bineînțeles, ca să avem vitamine și fructe și, evident, niște chifle, Kaiser cu semințe. Bun apetit! Mai bun produse apecule de la supina lui Marc și niște albine la lucru, care iată ce au produs până acum. Vă așteptăm la aeroportul de la Baia Mare până de seară și la fel și albinele.